De-a lungul timpului, florile de soc au fost folosite în infuzii pentru calmarea durerii, edemului, inflamației, pentru a stimula producția de urină și pentru a induce transpirația. În tradițiile populare, sucul de socuri, fructele uscate au fost utilizate de-a lungul timpului pentru a trata gripa, infecțiile, durerile de cap, durerile dentare, cât și pe post de laxativ și diuretic. Florile de soc sunt adeseori fierte cu zahăr pentru a se obține un sirop dulce care poate fi păstrat peste iarnă, ori sunt infuzate pentru a fi transformate într-un ceai cu numeroase beneficii. De asemenea, florile de soc pot fi consumate și proaspete în salate. Ceaiul de soc și efectele lui asupra corpului nostru. Beneficii. Ceaiul de soc, remediu pentru răceală și gripă. Ceaiul de soc poate regla tranzitul intestinal, poate elimina apa în exces, poate ajuta la tratarea sinuzitei, poate avea un efect calmant, contribuie la reducerea colesterolului și a glicemiei. Ceaiul de soc nu trebuie consumat în perioadele de sarcină și de alăptare, deoarece nu există studii care să-i confirme utilizarea în siguranță.